Da? Da? Să fiți sănătoase. Mă bucur atunci. Deci, de când la început, să vă adresez un călduros bun venit. Mă bucur că ați ținut să ne vizitați muzeul. De altfel, majoritatea vizitatorilor noștri ne pun firească întrebare de ce am amenajat acest muzeu. Și ar fi cam 3 argumente. Mai întâi că ține mult la amintiri, vorbesc în numele familiei. Și atunci am noi să păstrăm toate lucrurile rămase la părinți, bunici, străbunici. Asta înseamnă că pe lângă valoare istorică, etnografică exponată, va avea și o valoare sentimentală. În al doilea rând, prin acest muzeu am vrut să reprezentăm cum arată de fapt gospodăria unui bucovinean, cu tot ce avea el. Pentru că Purugeni e o particularitate. Ei sunt mai mândri, mai orgolioși și vreau ca toate lucrurile de care aveau nevoie să nu cumva să fie neuiți, am împrumutat la vecini, erau rușine, să le aibă ei. Și în ultimul rând, dacă noi n-am fi amenajat în cei 40 de ani, poate o coincidență fericită face ca anul acesta să împlinim chiar 40 de ani de la momentul în care am pus primele baze ale muzeului. Deci dacă noi n-am fi adunat în cei 40 de ani 10.740 de exponate, aranjate după modul lor de folosință în 14 săli și 13 ediții în aer liber, poate că jumătate din aceste exponate s-ar fi pierdut, s-ar fi străinat și era păcat. Deci ne aflăm în sala Portului Popular. Avem în față costume originale din Câmpul Lung moldovenesc. Asta mă refer la ceea ce este mai semnificativ pentru Portul Popular bărbătesc. Reprezentativ este acest chimie. Vă dați seama câtă migală cu mărgeluță aproape minuscule să realizeze un model. Ele nu sunt lipite, sunt cusute, mai ales pe piele tare. Aici apare și patriotismul meșterului care a tenut să adauge tricolorul românesc. Pentru costumul popular femeiesc, reprezentativ este această cămașă. Deși are peste 200 de ani, a rămas de la o străbunică, s-a conservat foarte bine, este cusut cu fir metalic și cu model cu totul deosebit. Cu prim de miel este cea mai veche, dar și bondița cu prim de dihur, aceasta mai ales, se purta la noi încă de la 1840. Nu e tradiție huțulă cumva? Da, nu neapărat dintr-un patriotism local, o spun, că la ora actuală este considerat cel mai valoros costum popular din România, costumul popular din Bucovina, și cel mai frumos, dar și cel mai scump. Ajunge la ora actuală la 45-50 de milioane lei vechi, un costum complet. Am însoțit costumele cu încălțămintea tradițională, o pincuță din... Interesant, era un fel de a se încălța fete înainte măritat cu o pincuțe fine din piele de vițel, dar cât fata era domnișoară, nelegate cu aceste nojite. Era o încălțăminte lejeră, se putea pe lângă casă. După ce fata se mărita, avea mai mult de umblat, ca să nu-i sară din picioare, a fi legat și cu aceste nojite. Se purtau o pincuțe, gen pantofiori, apare și influența austro-ungară. Faptul că Bucovina a fost 146 de ani sub stăpânire austro-ungară. Se purtau și opinii din piele de bovină, inclusiv pentru copilaj. Înainte vreme când gospodarii tăiau porcul, nu se înfruptau din acel doricios șoric, făceau din el opinci. Iar bărbații la pădure, iarna mai ales, purtau și opinci din cauciuc, cu piciorul învelit în obiele de lână, foarte căldură. Iar fecioarele la hore, la balul, purtau aceste cizme din piele de bovină naturală. Și cizme înzelinate. La 1888 sau 1900, de când a început pictura naivă. Pentru fata înainte de măritate era motiv de mândrie. Tot ce costea, țesea, punea în ladă cu zestre, când mergea la logon, arăta viitorului sos ce a fost stare să facă. Mai înainte vreme se punea acut problema averii.
în căruța în care mireasa punea ladă cu zesă să meargă la mire, punea și o prăjină lungă cu care măsura pământul viitorului soț să vadă dacă e bogat. Acum astăzi, când s-a mai schimbat, întreabă dacă are ceva mașină, apartament, bani în bancă. Pe lângă faptul că se păstra zestele în aceste lăzi, se păstra și în aceste șifoniere, în aceste dulapuri. Sunt vechi cămăși bărbătești cu model și coloric specific zonei noastre. S-ar impune o precizare. Trăim la Câmpul Moldovenesc, o zonă de munte cu un climat rece. Vom observa că și îmbrăcămintea este mai groasă, mai călduroasă. Cum acest costumaj croșetat de gosmenie între două vârste, de len naturală, foarte călduroasă. Este cojocelul tradițional pe care purtau atât femeile cât și bărbații iarna, cu elemente decorative cu mărgele. Este sumanul tradițional, sumanul negru. Nu se face aluzii la acea mișcare neagră din istoria noastră cu legionari. Este sumanul tradițional pe care și acum fecioarele îl îmbracă de bobătează la biserică. Și corespondentul sumanului negru este cel lai, tot din același material de postav, cu elemente decorative, cât era nou se putea la biserică, cât nu zile de lucru. Și în același material de postav este scurtă, rocul, așa, cu elemente decorative, cu piele și cojocele din zilele noastre. E o colecție de cămăși care aparțin familiei noastre, începând cu bunica, străbunica, mătușile, cele două surori, mama. Și aici, deci, avem o adevărată evoluție. Începând cu cămașa pânză de casă, in sau câinipă, model și coloric specific zonei noastre, cu celelalte materiale făcute din câinipă, cum spuneam, bumbac, lână, marchizet, perdea chiar, până la cămașă din zilele noastre. Pentru asemenea încărcătură de motive populare, o fată lucra o iarnă întreagă. La o singură cămașă? La o singură cămașă? Da, da. Extraordinar. O singură cămașă se lucra o iarnă întreagă. Se lucra cu migală, cu răbdare, să înțelegem că dragostea pentru frumos a însoțit întotdeauna gospodina și gospodarul nostru. Din zestre mai făcea parte de fete ștergare, carpete pentru împodobit locuind. De remarcat că aceste cămăși fata nu le cosea niciodată la așezător. De ce? Era cea mândrie a fiecăruia ca modelul și coloritul ei să nu-l aibă nimeni, nici cea mai intimă prietenă. Și atunci toate se coseau individual. Sau, chiar dacă fata mergea într-o altă zonă etnografică și poate vedea un alt model sau un colorit mai deosebit, ea n-a renunțat niciodată la modelul ei tradițional. De astfel vom mai vedea o expoziție asemănătoare. Gospodinii mai respectate în comunitate purtau asemenea ștergare. De la state bine patuite cu mătate. Preotul satului era cel care stabilea care anume gospodin poate asemenea podoabă, nu oricine. Ori avea mulți copii sau comportare ireproșabilă în comunitate. Și atunci toate se străduiau să fie la modelul acesta, de exemplu, de comportament în comunitatea respectivă. Aici a reprezentat două costume de mirii și mireasă. Gospodarul nostru ținea atât de mult la costumul lui tradițional, că și la evenimente deosebite din viața lui, în cazul de față căsătoria, purta costum popular. Era tradiția, se mai păstrează în bună parte și acum, ca mirile desemna pe cel mai bun prieten al lui, făcea bătăjel, îi dădea prosca cu vin sau cu rachiu, în timp ce druștele sau domnișoare de onoare costea la bătăjel o năframă cu pui, împodobea un băs cu mătreasă, punea după cap la bătăjel și cu un sol își pinsat și invita mesenii la nuntă. O tradiție frumoasă. Eu după notă urmă o copilașă, o expoziție de cămăși, cele de lung de sus le purtau fetele mai tinere și modelul este mai vesel, mai vioi, cele de lung de jos, gospodării între două vârste. Aici nu mi-a propus să amenajez o colecție de instrumente muzicale, cât am vrut să arăt tradiția așezătorilor. Pe scurt, cum era așezătoarea la Câmpul Lung. În serile lungi de iarnă, la casa cu multe fete, veneau alte fete din vecini, torceau, țeseau, în timp ce lăutare cântau, bătrânii spuneau povești, legende, așa s-a transmis folclorul. O dovadă a faptului că Bucovina a fost sub stăpânie austro-ungară timp de 145 de ani, este acest instrument tradițional făcut la Viena, 1965, citera, un fel de mandolină.
și orțitele pentru copii. Am avut acum vreo 4 ani un grup de austrieci foarte încântați de la ușe. Păi asta e țiterea noastră. Eu mai glumesc, eu zic, o fi fost a voastră, acum este a mea. O luat destul de 45 de ani. Timpul tradițional pentru noi va fi copza. Avem pe barbul lăutarul, avem pe toba, avem naiul, avem tambalul, avem vioară. Și cum se știe, mare muzician George Enescu spunea că o vioară luată la un rapsod și introdusă într-un muzeu nu o va încânta niciodată. E ca și cum ea lua o ciocârlie și a introdus-o într-o cușcă. E aici am avut sentimentul că m-a ajutat pe rapsodul acela, avea situații materiale foarte precare. Și printre instrumentele cele mai vechi, care a însoțit ranul nostru la bine și la rău, va fi fluierul. Un fluier vechi, peste 100 de ani, cu un caracter mai deosebit. Cel care cânta să nu inspire praful era prădut cu această bergean. Sigur, tradițional era această trișcă pe care o vedeam la chimirul păstorilor și asta, dar pentru manifestări mai deosebite, festivalul, se purta acest fluier deosebit. Am observat că doamne domnișoare care ne vizitează vă să vadă și alte modele și alte costumi în alte zone etnografice. Și atunci această am amenajat această microexpoziție cu costume și în alte zone etnografice. Grupat 3 costume din jurul Sucevii. Reprezentat și botoșanii, din nou Zaharie Suceava, unde s-a născut eroul Bucovin Ion Grămadă, despre care vom vorbi, că pot cu mândrie numele. Bunicul meu a fost rudă apropiată cu părinții lui. Un costum din Vatra Doamnei, un costum de banat, piatră neamț, așa o cămașă foarte frumos brodată, un costum din Oltenia, un suman din zona Rădăuturii cu tricolorul, așa, și ne propunem să adunăm costume din toate zonele etnografice ale țării. De fapt, inspirația mi-a venit chiar de la muzeul lui Nicolae Pop, așa, care avea într-o cameră vreo 12 costume, atunci achiziționate de mai multe zone ale țării. Da, aici am vrut să reprezint 3 gheriefuri. Ce era un gherief? 2 cercuri concentrice care avea proprietatea stână pânză întinsă, să poate coase, pentru cămăși, pentru carpete, acesta era de prins la masă pentru a se coase mai ușor. Pentru a nu fi, că nu puteau fi expuse și să nu se piardă modelul vechi, am achiziționat vreo 3200 de asemenea modele. De exemplu, venea câte o gospodine, vă donez o cămașă la muzeu. Ea nu realiza că acea cămașă era cam ruptă sau mâncată de mole. Nici noi nu putem refuza și atunci am decupat modelul și cu ajutorul doamnei învățători la școală am realizat această colecție. Aici o micro-expoziție documentară cu doamna culturii moldovene care a înființat toate muzeele Iașului. Ați auzit, Emilia Pavel, a trăit 96 de ani, am avut multe întâlniri așa cu domnia sa, spunea că a avut atât de pasionat a fost pentru întemeierea de muzei, încât nici n-a avut vreme să se mărite. Și spunea, pe de altă parte, că s-a dus, de acum la o vârstă înaintată, s-a dus în comune unde mergea când era tânără și aduna obiecte pentru muzeu. Într-o comună întreagă n-a mai găsit nici măcar o carpetă cu motiv popular, tot era pierdut. Aici am realizat 2 albume, unul privind portul popular din România, începând cu strămoșii noștri daci, pe zone folclorice, o recunoaște Bucovina, zona Rădăuții, tot Bucovina, 100 de plașe cu portul popular între 80 și 100 de ani. După aceea, nu va lipsi Maramureșul, Bistrița Năstăud, pe zone folclorice, Oltenia, Banatul, Munții Apusteni, Dobrogea. Aici a reprezentat un album cu portul popular în lume. Ne vin delegații din foarte multe țări, așa, acum săptămâna trecută am avut din Marea Caraibilor, din câteva zone acolo, sau din Cuba, din Coreea. Și, sigur, se bucură când văd câte un crâmpei din portul lor. Am avut delegații din Marea Britanie, din Franța, din un renumit cor din Roma, am avut pe ambasadorul Germaniei, ne-a vizitat, după aceea ansamblu folclorice din Grecia, Cipru, Cehia, Slovacia, Polonia, Albania, Bulgaria, Ungaria, uitați niște costumi deosebite din Armenia, fiecare cu particularitățile sale, coloritul său.
în Federația Rusă, am avut vizitatori din țările nordice chiar. După aceea, din țările asiatice, China, Coreea, Japonia, și am avut pe ambasadorul Republicii India cu soția, care ne-a vizitat acum 4 ani. Extraordinar. Și din Sri Lanka. Acum să mă opresc, sunt poze din majoritatea țărilor. Acum 4 ani am avut 5 fete din depărtata Sri Lanka, sau patria ceaiului, sau fostul ceilor. După e vorba de particularitate. După ce au vizitat muzeul, cele 5 fete au întrebat și dacă voi ați făcut din toată, am întrebat pe mine și pe soție, dacă voi ați făcut din toată casa muzeul, voi unde mai stați? Era o provocare să le arătăm casa. Spuneam de particularități. În bucătărie am văzut soba. El veni într-o zonă unde se știe de iarnă, așa s-au mirat la ce folosește. A spus că la noi 6 luni iarnă, 6 frig, ce rămâne vară, știi, doamnă? Sau într-o seară au venit 2 frați din îndepărtatul Mexic. Și mi-a dat seama cu adevărat ce înseamnă, ce impact poate să aibă pentru cineva care vine la mii de kilometri să-și vadă ceva proprii țării lui, specific țării lui. După ce au vizitat cei 2 frați din Mexic, au dorit să vadă un interior țărănesc. I-am invitat în casă, i-am servit cu cina. Într-una din camere aveam o carpetă plușată cu un dans tradițional mexican. Când au văzut ei, au rămas atât de impresionați că s-au închinat ca la o icoană. Deci era ceva care era foarte aproape de sufletul lor. Deci asta, în linii mari, despre Portul Popular. 2 ani de zona Dorner, are peste 300 de ani. Face încărcătură de paiete și podoabe. Și... Are și mărgele. Da, da, da. 300 de ani, nu peste. Cine sunt în pozele acelea? Da? Sunt rude, așa, un unghi de-a nostru, iarăși tot rude, un verișor de lui tata cu soția lui.